și până sus la lac îs 6 km. Luat pe 3 metri lățime, medie de peste 2 metri grosime, și faceți fiecare un calcul și vedeți cât vă dă. 6 ori 3, 18, ori 2, 36.000 de metri cubi de material care trebuie dizlocat. Brut, zăpadă bătută, înghețată. Mai mult de 100-150 de metri pe zi de aici în sus nu se poate face. Și avem locuri în care bați într-o curbă cum e asta și o săptămână, dacă nu chiar două. E peste 6 metri grosime, venită avalanșă de sus. Aici unde mă aflu eu trece Transfăgărășanul, este o zonă plină de zăpadă din câte vedeți în spatele meu. Aici sub mine stratul de zăpadă are în jur de 3-4 metri. Colegii mei lucrează undeva mai jos. Încercăm să terminăm cât mai repede aceste lucrări, dar vă dați seama că acolo unde stratul de zăpadă este atât de mare încât nici nu se cunoaște în ce direcție merge drumul, munca merge destul de greu. Am văzut că ați coborât de sus cu schiurile. Da, Cum e pe sus? E multă zăpadă, mult mai multă ca anul trecut. Că am mai fost și în aprilie anul trecut și era cam ca acum, doar că acum suntem pe 15 mai. Mai e de muncă.